toate clădirile care sunt situate în zona centrului istoric, atunci când se vând, trebuie să fie respectată o procedură a exercitării dreptului de preemțiune. În momentul de față, Primăria Municipiului Brăila a primit o solicitare de exercitare sau neexercitare a dreptului de preemțiune pentru una dintre principalele clădiri aflate în zona centrului istoric, exact pe calea Călărașului. Este vorba de clădirea BCR. Noi am manifestat o intenție de achiziție a acestei clădiri. Urmează ca în zilele următoare să convocăm o ședință de Consiliu Local în vederea exercitării dreptului de preemțiune pentru a cumpăra clădirea în care funcționează Banca Comercială Română. Restul depinde de votul consilierilor și de raportul de evaluare care va spune dacă suma este una corectă sau este una care trebuie ajustată teoretic, am zice noi, în jos sau la nivelul respectiv. După aceste etape vom putea să detaliem exact. Dacă va fi nevoie pe perioada lucrărilor în clădirea aceasta, noi ne vom muta atunci când și eu vor elibera în clădirea BCR și vom putea să fim toți cei din primărie compact și este mult mai bine pentru orice cetățean care poate în felul acesta să ia contact cu noi, dar mai ales pentru toate departamentele primăriei, pentru a avea un circuit al documentelor mult mai rapid decât situația pe care o estimăm în momentul de față, să fim în mai multe clădiri din municipiul Brăila, pentru că nu avem una. Iar atunci când vom reveni în această clădire, o vom pregăti pentru ca evidența populației să-și desfășoare activitatea în clădirea BCR-ului. Ați observat și dumneavoastră niște holuri foarte generoase, niște spații deschise, așa cum spun cei din zona corporatistă, open space, în care se poate asigura o transparență, o comunicare foarte facilă cu cetățeanul și sunt spațiile mult mai generoase decât la evidența populației, acolo unde își desfășoară activitatea în momentul de față. Nu luați în calcul varianta de a face un sediu propriu al primăriei? Nu, deoarece în zona centrală nu mai există astfel de terenuri disponibile și nu ne gândim niciodată să mutăm primăria din centrul orașului. Și apoi mai este un adevăr, atunci când vorbim de clădirea aceasta, toată lumea spune că vine la primărie, deși aici se desfășoară activitatea două instituții partenere, nouă, Consiliul Județean și Prefectura.